Salut! Bine ai revenit la un nou videoclip de viața la țară. Este un tip pe net, Vali Zoso, n-am nimic cu el, este un tip extraordinar, face niște clipuri minunate, adică, sunt pe Feng Shui-ul meu, ca să spun așa, sunt de acord în materie de 80% cu absolut tot ceea ce spune el, în toate clipurile lui, în majoritatea clipurilor, doar că zilele trecute mă uitam la un clip făcut de acesta, îmi pare rău, Vali, îți respect foarte mult munca, doar că acel clip făcut de tine legat despre viața la țară m-a făcut să... Cred că l-am văzut o singură dată, dar doar că nu sunt aproape deloc de acord cu ceea ce ai spus acolo și cum că totul este romantizat atunci când trăiești la țară și așa mai departe. E bine, tot ceea ce fac eu cu soția mea aici, eu sunt mutat de 12 ani, sunt fost orășan, bănuiesc că tu locuiești în oraș încă, soția mea la fel, tot din oraș vine. Tot ceea ce facem vara aici și iarna pare că poate fi romantizat, deși așa este firea normală, a lucrurilor la țară, mai ales când vii din oraș. Noi nu creștem animale de fermă. Într-adevăr, ceea ce ai spus tu e greu să crești, să ai... E greu cu animalele să stai să le crești, să obții hrană de pe urma acestora, să le oferi nutreți, cereale și așa mai departe. Noi nu facem asta. O foarte bună parte din mâncare ne o cumpărăm tot din oraș. Cel mai apropiat oraș e la 20 de kilometri, iar unul și mai mare, cum ar fi Piteștiul, este la 50 de kilometri, ceea ce pentru noi nu este o corvoadă așa foarte mare, pentru că în 40 de minute suntem acolo, dacă avem nevoie de ceva. Ai spus în acel clip că da, lumea a început să romantizeze foarte mult viața la țară și că e destul de nasol, nu e deloc adevărat, nu e deloc cum ne imaginăm noi, mai ales pentru un orășan care nu a cochetat cu viața la țară și se gândește să facă acest pas. Cumva l-ai dat înapoi 10 ani, ca să spun așa. Încă o dată, ăsta nu-i beef, n-am treabă, nu o să fac, nu-s hater, nu, Doamne ferește, vreau doar să îmi spun și eu punctul de vedere legat de acest subiect. Ei bine, la vremurile pe care le trăim, conflicte în Orientul Mijlociu, criza carburanților, prețurile extraordinar de ridicate la orice, pentru că asta cu benzina și motorina e o mică felie de pizza din tot ceea ce urmează. Ai mai spus tu acolo că ți-ai cultivat roșiile, au durat un sezon și aia e, nu e nimic special. Ei, crede-mă că e destul de special. Uite, noi anul trecut am avut roșii până în decembrie. Și aș fi putut avea și mai mult de atât dacă nu eram leneș. Mi-am schimbat jobul în primul rând și n-am mai avut timp și m-am lenevit pe partea de gospodărie acasă. În decembrie aș fi putut băga o sobă în sera noastră semi-îngropată. Am la mine pe canal un întreg playlist legat de acest proiect și am fi putut avea în continuare ceva verdețuri și câteva legume, câteva doar, în continuare, doar că m-am și lenevit, recunosc treaba asta pe partea respectivă. Acum voi începe iarăși, azi e 1 aprilie, e ziua păcălelilor. Apropo, nu încerc să păcălesc pe nimeni cu acest clip, îmi spun doar punctul meu de vedere și cum simt eu aici și cum trăiesc eu aici. Noi avem locuință și în oraș, la care mergem destul de rar, ca să spun așa, sau când mai avem, treabă în oraș, mai mult de o zi, de două, ceva de genul. Legat de partea cu legumele, începând de săptămâna aceasta, îmi voi face timp să mă apuc să pun și afară, trebuie să extind puțin. Cine îmi știe proiectul știe că în exteriorul serei nu am pus nimic anul ăsta decât, câteva căpșuni și 2-3 dovlecei. Ei bine, anul ăsta planurile sunt puțin mai mărețe. Să sperăm că și reușim să facem asta. Vom avea o parte din legume, că aici vreau să ajung și la treaba asta, Vali. Eu acum vorbesc la modul general, dar îți spun și la ce nu am fost de acord cu clipul tău, că ai spus că roșii vor fi doar, un sezon. Un sezon poate dura din aprilie-mai până în decembrie, cum am spus.
ceea ce nu-i de colea. Mi-a spus o doamnă într-o zi că a dat pe 1 kilogram de roșii în oraș 70 de lei. Să mă ierte Dumnezeu acum, dar 70 de lei, înțeleg, este totul foarte scump, s-a scumpit totul foarte, foarte tare, dar mai pun 200 de lei pe lângă ăștia 70 de lei și plec până la Roma. Cu ghiozdanul în spate, așa că am mai pe sărăcie, dar plec până la Roma. Vizitez și acolo o Fontana di Trevi, puțin Vatican, puțin Coloseum prin jurul lui, așa că în interior am fost, știu despre ce e vorba, într-adevăr istorie, dar așa puțin pe acolo. Fac câteva poze, mă bucur de faptul că e puțin mai cald decât aici, cu 7-8 grade în această perioadă și mă întorc. 70 de lei, 1 kilogram de roșii. Vor scădea prețurile, înțeleg, dar uite, altceva. M-a trimis nevastă mea într-o zi să fac cumpărături. A zis, du-te tu, iubitul, fă cumpărături, dar ia și vreo 2-3 dovlecei, că vreau să fac, nu știu, ceva, cred că chiftele din dovlecel, o chestie de genul, sau dovlecel, ceva de post, pentru că suntem în continuare în postul Paștelui. Am ajuns într-un supermarket, cred că și în piață costau la fel, 22 de lei kilogramul de zucchini. Dacă pun 5 plante de zucchini, hai nu 5, 10 plante de zucchini, 10 semințe dacă mi le pun în pământ, Vali, crede-mă că fac din 10 plante, cred că se pot face aproximativ o medie așa de 100 de kilograme de zucchini, nici mă uit la ei, nu știu. Ne uităm unul la... Deci, foarte scumpe. Înțeleg inflație, înțeleg economia pe planetă, înțeleg treaba asta cu tipăritul de bani și diluarea valorii acestora. Sunt băiat de la țară, le înțeleg și eu cât de mult pot. Nu sunt nici cel mai deștept, dar nici cel mai nevlegul satului, așa cum e o vorbă aici în zona Munteniei. Hai, asta cu legumele trecem peste ea. Cine vrea să spună bine, cine nu, se duce în oraș și își cumpără legume, fructe și carne. Și ce mai au nevoie. Aștept să plec la lucru! Numai puțin că am niște vecini care au venit acasă, vreau să vorbesc ceva cu dânsii și continuăm. Aștept să intru din seară și n-am mai stat aici din toamnă. Păi ieșise soarele mai devreme, era cald și am zis să stau și eu puțin la cafea, că intru, că am dormit mult, să mă odihnesc. Și acum s-a făcut frig iarăși. Dacă o să am și eu nevoie, adică noi, că vrem să plecăm după Paști vreo 3-4 zile, îmi dați și mie la ăștia să mănânce? Păi câți ai, 2 ani? La ăsta și la Pisoc. N-am, păi dar nu mai fac față cu 2. Da, păi nu, după Paști. Da. 3-4 zile. Nu, e 3-4 zile dacă apucăm și noi. Măcar că suntem și noi, stați în casă, stați cu treburi. Am îmbătrânit, băi, Alex. Păi și ce, eu nu mă duc tot acolo? Bun, hai să revenim. Am vorbit cu vecinii de aici să ne ajute și pe noi cu ceva zilele viitoare. La țară, da, dacă ai noroc de vecini foarte buni și tu ești bun ca om cu ei și ei au parte la rândul lor de vecini buni, adică de tine, atunci când avem nevoie, niciodată nu s-a pus problema să nu ne ajutăm. Vorbeam despre oițele pe care le dețin, să le bage pe aici prin curte, să mănânce iarba, să o uniformizeze. Nu fac mizerie cum crede lumea, că nu. Curăță iarba, noi nu mai stăm să plătim pe nimeni să cosească, să ia fânul și așa mai departe, pentru că e o muncă foarte mare. Tot timpul ne-am ajutat aici, asta partea de vecini. La fel, să nu îți faci griji că toată lumea la țară sunt răi și, într-adevăr, oamenii sunt răi, dar nu toată lumea trebuie să fie venită doar din părți întunecate. Am terminat și pe partea cu legumele, pentru că deja încep să lungesc. Mai există partea situației pe care o traversăm în momentul de față, în 2026. Situațiile pe planetă s-au agravat și sunt atât de tensionate încât
Eu nu zic că, băi, e cel mai rău să stai în oraș. Doamne ferește, nu am vrut să zic asta, dar nu trebuie să spui că lumea a romantizat treaba cu statul la țară și că doar că dacă se întâmplă ceva, Doamne ferește, Doamne ferește, dacă ar fi să nimic nu e imposibil, nimic nu a fost niciodată imposibil pe planeta asta, nici măcar în zilele acestea. Sper să nu mă văd foarte, foarte întunecat la față, pentru că s-a înnorat, după cum vorbeam și cu vecinii. Mai devreme era cald, am ieșit să filmez. Cum am ieșit să filmez? Am mâinile înghețate. Uite, în casă e cald, trebuie să ajung în casă. Sau pot intra să vorbesc în continuare în seră, pentru că e foarte cald în seră, doar că imaginea este ușor dezolantă, pentru că n-am făcut nimic până acum. Trebuie să mă apuc să fac curățenie, trebuie să fac și ceva clipuri noi, iarăși cu plantatul, cu tot, cu producția și așa mai departe. Vreau să inspir cât mai mulți oameni să nu le fie frică să facă pasul ăsta, dacă aceștia și-l doresc. Uite, și eu dacă aș fi un băiat crescut la țară de mic și aș cocheta cu ideea să mă mut în oraș și ar fi cineva care ar încerca să-mi explice toate beneficiile mutatului în oraș, m-aș uita la el. Dacă aș avea teama asta, mă duc în oraș, ce fac? Și aș avea pe cineva care mi-ar spune, bă, mută-te în oraș, uite, plătești și chirie, îți găsești și job, faci cumva să nu cheltuiești bani prea mult, nu să te ridici, să poți să te și ridici. Într-un fel mai bine și așa mai departe, fiecare cum își alege și cum își dorește. Deci și dacă ești cineva căruia îi place la nebunie să locuiască în oraș, foarte bine. Dacă asta te face fericit. Dar revenind la situația actuală de pe planetă, în eventualitatea cazului în care și România ar fi cum sunt în momentul de față Iranul și statele vecine. Uite, într-un loc ca ăsta, în partea aia când cântă oile, Doamne, strigă oile, prin copaci cântă păsărelele, cățelul meu doarme la umbra unui măr bătrân, n-are soare, dar doarme la umbra lui, Sfinx. Băiatul n-are treabă. Nu cred că inamicul ar cheltui 20 de milioane de euro pe o rachetă. Adică probabilitatea ca ceva rău să pice pe aici ar fi mult, mult, mult mai mică decât în oraș mare, în zone cu baze militare, în fabrici, în zone industriale și așa mai departe. Dar nimic nu e imposibil. Momentan cred că o să mă mut în seră, după care cred că merg în casă dacă mai am ceva important pentru cineva de spus în acest clip, cu mutatul la țară sau cu viața la țară. Încerc să egalizez cumva treaba asta. Am înghețat. Merg în seră, facem pauză, mă duc și continuăm din seră. Așa, hai că am revenit în seră, unde este mult mai adăpost, mult mai cald, este totul izolat. Revenind la subiect, fiecare este liber să își aleagă unde vrea să trăiască, cu mențiunea că fie că locuiești în oraș, fie că locuiești la țară, în funcție de abilitățile, caracterul, dorința, nu știu, voința, starea fiecăruia, poate fi extraordinar de simplu și minunat și la țară și la oraș, sau extraordinar de groaznic în ambele locații. Într-adevăr, la țară, singurul lucru puțin mai greuț este că trebuie să spargi lemne dacă ai sobă sau centrală pe lemne, sau plătești pe cineva. Într-adevăr, joburi se găsesc mai greu, doar că aici, în zonă la noi, 80% din locuitori lucrează în oraș cu transport asigurat, cu absolut toate beneficiile unui angajat din oraș. Alții foști orășeni care s-au mutat aici lucrează remote de acasă pentru companii foarte mari, lucrează pentru corporații, adică nu e nimic de speriat. Asta vreau să spun. Mamă, ce adăpost e aici, deși e înnorat. Uite, asta e sera, totul este dezolant, aici nu e nimic, astea nu sunt legume, nu sunt verdețuri, sunt doar buruieni pe care trebuie să le curăț. Mă voi apuca de ele în episoadele următoare și în curând, la fel trebuie să-mi fac cumva timp. Am niște spanac pus, uite, acolo, dacă se vede pe cameră, am niște spanac pus din iarnă de care am uitat. Am pus semințele,
a plouat, a fost și inundată seara și așa mai departe. Iar acum când am intrat, spre șocul meu, opa, am spanac. 2 salate tot scot de aici. Mi-a dat pământul spanac. Vali. În fața blocului n-are ce să-mi iasă, că dacă iau o frunză din asta și o mănânc, fac spume la gură și pic. Dar nu știu ce mănânc. Așa, glumesc, deci nu te sfăra pe mine. Nu sunt, revenind, nu vreau să fiu nici arogant, nu vreau să fiu îngânfat, nu vreau să fac mișto. N-am nicio treabă, ți-am spus, îți respect clipurile foarte tare. Această idee de videoclip mi-a venit ca urmare a clipului pe care l-ai pus. Am văzut că aveai în thumbnail și un WC în curte. Și noi avem toate condițiile și în casă, avem baie cum trebuie, tot ce trebuie cu toată instalația. Avem și în curte, într-adevăr, un WC ca majoritatea oamenilor de la țară, un WC undeva în fundul curții lăsat acolo. Îți spun cu mâna pe inimă că vara, când stau în curte, când lucrez pe la căbănuța de sus, merg acolo, adică n-am niciun fel de rușine. Sunt oameni mult mai înstăriți decât noi care încă și-au păstrat un WC undeva în spatele curții de tot. În cazul în care, Doamne ferește, vine încă un lockdown, îți spun în primul rând ție acum, pentru că ai avut o părere foarte fermă așa despre faptul că e nasol la țară, în cazul în care ne paște încă un lockdown, crede-mă că să fiu închis în 3000 de metri pătrați, fără să fiu nevoit să fac declarație, este superior mai bine decât să fiu închis în 60 de metri pătrați. Am prins 2020 aici, știu cum a fost minunat, pe vremea aceea aveam niște sere uriașe cu legume din care dădeam și unor apropiați, dar și eu aveam. Faptul că ieșeam în sere și lucram, aveam jobul în comună atunci, pe vremea aceea. Acum îl am o comună mai încolo, adică fac 8 minute cu mașina. Înainte făceam 6 minute cu mașina, acum fac 8 minute cu mașina. Mergând încet, adică foarte, chiar 50 la oră, nu că merg eu ca să nu mă incriminez, că merg tare nu, 50 la oră, 7, 8, 9, 10 minute, hai dacă merg cu 50. Am prins 2020, nu cred că mi-ar fi rezistat psihicul. Cei care ați stat în oraș pe vremea aceea, când trebuia să faci declarație și ați trecut cu bine peste acea perioadă, aveți tot respectul meu, ați avut mintea suficient de puternică încât să nu o luați razna. Aveți tot respectul din partea mea. Sunteți bine. Asta e ideea. La fel, cu creșterea de animale, revin puțin la treaba asta. Bă, tată, dacă te muzi la țară și nu vrei să faci asta, nu te obligă nimeni, nu te obligă nimeni, adică faci ce vrei la tine în ogradă. M-am mutat la țară, trebuie să cresc animale, că mă vorbește lumea. Lasă-i să vorbească, e treaba lor, nu-i treaba ta. Înțelegi? Cam astea sunt. Cred că e primul meu videoclip pe care îl fac ca un fel de reacție la ceea ce a spus un YouTuber despre mutatul la țară. Nu că m-am supărat sau m-am activat, că e părerea ta. Dar, da, parcă îmi amintesc că ai spus și că ai stat la bunici și că atunci când te duceai la ei n-aveau un frigider decât o bucată de brânză și câteva ouă. Într-adevăr, au fost și alte vremuri. În ziua de azi nu mai e așa, adică lumea s-a super modernizat și la țară. Crede-mă, nu te mai duci la cineva în casă și îi deschizi frigiderul. Eu dacă intru la un om gospodar din sat în Beci, care deține și animale, și grădini, și servici, adică job, nu doar dacă intru în Beci, mă sperii câte pot avea oamenii de la țară în Beciuri, frate, cu zacuscă, cu tot felul de chestii la borcan puse, adică în caz de ceva calamitate groaznică, cred că am făcut pleonasm deja, nici nu cred posibil să am făcut pleonasm, crede-mă că oamenii ăia vor fi în continuare suficient de relaxați să mai trăiască o perioadă. Sau să o mai ducă bine încă o perioadă în plus față de cei care vor fi total nepregătiți sau ignoranți
la ceea ce se întâmplă pe planetă în momentul de față. Legat de tot, mai ales de economie. Plec de acasă și de fiecare dată când plec de acasă nu există față de trecut. Pe trecut nu era, chiar nu era așa. Nu există să plec de acasă și să nu las 4, 5, 600, 700 de lei pe cumpărături, pe benzină, eu pe cazanul meu de mașină am și GPL. Mi-a spus cineva într-o seară o mare vorbă. De fapt, două persoane mi-au spus două vorbe care m-au lăsat pentru câteva minute să mă uit așa în gol. Ca prostul. Unul dintre ei mi-a spus: în 2026, cea mai șmecheră opțiune pe care o poți avea pe mașină este să ai GPL și momentan așa este, încă bag în mașină gaz cu 3,99 și îmi consumă 7,5, maxim 8%, așa că fă tu calculele dacă vrei. Iar altcineva mi-a spus o chestie la fel, m-a făcut să mă uit tot ca prostul în gol, a zis: am ajuns în 2026 să bag de 2 milioane motorină și să-mi intre 20 de litri. Și la fel am stat și m-am gândit, zic, păi în urmă cu 3 luni de zile băgai vreo 27 de litri, adică băgai destul de mult față de într-un timp extraordinar de scurt. Nu e că e inflația foarte mare și că s-a dus, dar foarte repede totul. Foarte, foarte, foarte repede. Uite, mai e o situație la țară, dacă stai la țară, și o spun cu mâna pe inimă că e mult mai bine decât la oraș. Asta o spun oricând. Lumea e împărțită în iubitori de animale de companie și neiubitori de animale de companie. 50-50. Sunt foarte mulți oameni care stau la bloc și iubesc câinii și pisicile. Au câini în apartamente, îi iubesc foarte tare și noi avem câini, îi iubim, fac parte din familia noastră. Deja un cățel l-am pierdut de ziua mea în ianuarie, otrăvit din păcate. Sunt două variante, ori a fost otrăvit și într-adevăr există oameni suficient de groaznici încât să facă treaba asta, ori a ieșit pe undeva pe sub gard și a mâncat ciocolățele din acelea pentru șobolani care imită carne. Și atunci nu a fost cu rea voință, doar a găsit acea ciocolățică și a mâncat-o. Nu zic din prima că există oameni răi, doar că l-am pierdut. Dar, revenind, cei care stau la bloc și au căței știu cumva această, nu o să-i spun corvoadă, o să-i spun responsabilitate de a-i scoate de 3 ori pe zi afară. Pentru nevoi, pentru recreere, pentru că și ei simt nevoia asta, ci stau în casă, să se joace, să umble. Când stai la țară și stai la curte, dacă ești un ciudat ca mine, între ghilimele, și ai câinele care nu știe ce e aia lesă, lanț, să stea pe lanț, să stea legat de un copac, să aibă 1 metru mișcare, îl ai liber. Uite, căței mei mi-am dat seama de o chestie, inclusiv cel care mi-a rămas, Sphinx, pe care l-ați tot văzut în clipurile mele. E un fel de Chewbacca din Star Wars, ca și costumație, să-i spun așa. O să trag câteva cadre cu el în timp ce vorbim treaba asta, doarme lângă copac. Sphinx are fix 2 locuri în curte în care își face nevoile. Niciodată în jurul casei, niciodată în fața casei. Sunt 2 colțuri ale curții sus, unde am 4 aluni plantați, și în colțul de jos de tot spre șosea, unde își face nevoile. Deci dacă vreau, cum e acum iarba mică, să fac o curățenie generală, inclusiv de ce lasă Sphinx ca mizerie, mă pot duce cu o găleată și cu o lopățică să strâng totul. Totul făcut pe ultimele, 5 luni de zile, să zic așa. Se joacă toată ziua, ies cu el afară, ies pe la el pe afară, îi ofer dragostea de care are nevoie de la stăpânul lui, stau cu el, îl mângâi, ne jucăm, îi arunc jucării și așa mai departe. Și asta e un avantaj foarte, foarte bun atunci când stai la curte. Hai, uite, să nu zic în oraș neapărat, cât la casă, dar acum era vorba de statul la țară, chiar la sat, pentru că acest clip chiar vine în urma clipului făcut de Vali. Am spus-o și pe cea cu
încă un lockdown. Nu ne dorim să se întâmple treaba asta. Este posibil să se întâmple în eventualitatea cazului în care carburanții ar începe să fie dați cu porția. Ceea ce ar fi foarte rău. Atât în oraș cât și la țară trebuie să ne obișnuim cu ideea de bicicletă în caz de ceva. Pe lângă faptul că ne mențin corpul sănătos, aia e, bicicleta ține doar de capacitatea noastră de a pedala. Și mai e o chestie, acum nu mai am nicio legătură cu chestia, cu subiectul, cu viața la țară sau nu. Vremurile pe care le trăim, că aș fi vrut să fac un subiect și despre asta, dar nu o să-l fac, că nu, cum să spun, pe la mine pe canal am mai pus de-a lungul timpului chestii de genul ăsta, dar n-aș vrea să-l fac. Vreau să-l las cu bordeiul din pădure, cu viața la țară, cu legume, cu chestii din astea simple, adică nu vreau. Dar o chestie foarte importantă, mi s-a făcut poftă de spanac. E și curat, adică n-a plouat pe el, nu s-a umplut de țărână, n-are nicio... N-am suportat niciodată mașinile electrice, full electric. Dar, acum, în 2026, au început să fie suficient de relevant. Uite, le combin cu viața la țară. Stai la țară și îți faci o mică fermă de panouri solare în curte. Fă treaba asta, ai mașină electrică, stai la țară, ai și vreo 20 de panouri. Dacă ai avut bani de electrică, ai bani să-ți pui și câteva panouri, că și aici o așa. GPL-ul pe mașini și mașinile electrice. Abia acum chiar sunt relevante, ceea ce nu suportam. EV-urile acum au și ele un rost raportate la timpurile pe care le trăim. Cam ăsta a fost clipul. Vali, iartă-mă dacă vreodată în viața asta, încă tu ești suficient de mare ajuns pe YouTube, eu sunt atâtic, am și eu 4000 de abonați. Dacă vreodată ajungi la clipul ăsta sau vreunul dintre cei care se uită la mine îți trimit acest clip, nu te supăra pe mine, n-a fost cu răutate, a fost doar o mică reacție. Ne-am spus și noi părerea ca fiecare. Te respect, te salut, vă salut și pe voi. Ne revedem în următoarele episoade. Salut, pa, pa!